vrea acum numai să mă știu că dispeceratul de central și o să mă echipul dispeceratul de salvăz. Ceea ce se poate vedea, având un vedere de partea noastră este permanent, 24 de să lucrează. Haideți să vedem. Da, intrați cu ea. Vă mulțumim tare și noi, la revedere! La revedere! Partea de sonorizare, incendii, alarme, tot ce ține de activitatea metroului. Republica Bristol și precizie Țățanului, da? Zone comune de la Iaroglov la Grigorescu, da? Intervalele de circulație sunt de 7 minute între trenuri. Tot ce vedeți noastră cu roșu acolo și cu verde pe el sunt trenurile care se mișcă în timp real. Toate aceste trenuri se înregistrează pe aceste trenograf, uitați-l acolo, care înregistrează timpul real al trenului, da? Totul este centralizat, avem instalații performante, trenuri performante cu instalații din cale care se transmite către tren, da? Totul este pentru siguranța călătorilor și a trenului, da? Tot timpul încercăm, da, societatea metropolitană. Aceste imagini de pe peron sunt luate de camerele Da, sunt acolo pe acele monitoare, aici întreabă copilași ce sunt cu acele imagini. Acolo sunt imagini selectate de operatorii noștri, cele mai importante stații de metrou, da? Vedem timp real ce se întâmplă la fiecare peron de stație. Dacă avem o situație, nu știu, de un suicid sau o situație de avarie, societatea noastră, inclusiv regulatorul de circulație, dispeceratul, avem o situație de a rezolva, da? În timp real totul, da? Deci avem astea variante de circulație pentru toate situațiile din Ce se întâmplă la incendiu dacă izbunește un incendiu? Avem, totul este reglementat. Da, avem echipă de intervenții, da, avem proceduri de intervenție cu salvatorii, totul este... Care? Se pune alarmă? Pentru călători, mă trebuie. Pentru călători, da, se scoate tensiunea din șina a treia și sunteți îndrumați, dacă sunteți în stație, veți fi evacuați în siguranță. Și între stații avem salvatori, echipe de salvatori care vă dirigează către cea mai apropiată stație și sunteți evacuați în siguranță. Și dacă nu vă vedeți, cum să nu se poate? Doamna Tatia. Bună dimineața sau bună ziua! Cabinetul de mă numesc, sunt dispecer electroenergetic. Bine ați venit în dispeceratul electroenergetic. Am să vă prezint câteva cuvinte, succint așa, despre activitatea noastră din metrou. Pe panourile sinoptice, din față, vedeți cele 5 magistrale de metrou, magistrala 1, magistrala 3, magistrala 4, magistrala 5, cea mai nouă stație, magistrala de metrou, magistrala 1 și magistrala 2 și magistrala 3. Magistrala de metrou sunt în plină modernizare, dispeceratul energetic și el
modern. Aici ne desfășurăm noi activitatea din punct de vedere electroenergetic, deci alimentăm cu tensiune serviciile, asta înseamnă iluminat, înseamnă lifturi, escalatoare și o serie întreagă de servicii conexe care fac transportul public cât mai plăcut pentru dumneavoastră. Bineînțeles, alimentăm, în principal, alimentăm trenurile electrice de metrou pentru buna desfășurare, bineînțeles, a traficului pentru publicul călător. Dacă aveți ceva întrebări legate de... Dacă ar fi cazul să scoată tensiunea de puțin a treia în caz de un eveniment, cam cât durează? Asta sunt niște proceduri pe care trebuie să le urmăm. Bineînțeles că ele sunt în funcție de gravitatea evenimentului. Bineînțeles că noi urmărim prin dispecerii pe care avem alocate pe postul pentru toate cele 5 măsări de metrou, urmărim să alimentăm sau să scoatem de sub tensiune șina de tren în cel mai scurt timp. E prioritar. Și din punct de vedere al siguranței și sunt mai multe aspecte pe care le urmărim. Da? Alte întrebări, dacă pot să vă... Mulțumim.